Găgăreni, Asociația Millennium Art implementează unul dintre cele 20 de proiecte pilot societal. Este vorba de proiectul Grundtvig, Traditional Lifestyle as a Model for Sustainable Development. Deși asociația este din Giurgiu, a ales această locație pentru a realiza un workshop de cusături, țesături tradiționale. De ce? Pentru că asociația încearcă prin acest proiect să identifice acele elemente de tradiție, de cutumă folosite de bunicii noștri, pe care le putem transpune în ziua de astăzi pentru a proteja resursele naturale, precum apa sau energia, dar și pentru a contribui la o societate mai echitabilă și mai inclusivă. Eu? Da. O să punem aici 3 stil de viață tradițional, un model pentru dezvoltarea durabilă. Își propune să aducă în actualitate stilul de viață tradițional, să aducă în atenția tinerei generații modul în care locuitorii din mediul rural își gestionează resursele de hrană, apă, energie, să stabilească un dialog între generații, un dialog intercultural, de asemenea și între partenerii implicați în proiect. Imagine trebuie să lăsăm, să zicem, 2. Putem prelua din stilul de viață în mediul rural, putem prelua modul în care ei își prepară hrana de zi cu zi, bucătăria tradițională. Putem introduce în gospodăriile oamenilor din mediul urban cuptoarele tradiționale, cuptoarele din pământ, la care se gătesc niște mâncăruri sănătoase, ecologice și mult mai gustoase. Mă numesc Viorica Inetu, sunt profesoară și m-am ocupat de tradiții populare ca specialist salariat în cadrul Școlii de Artă a județului Giurgiu. Am căutat tot timpul ca pe parcursul câmpii români și mai ales a zonii Vlașca să surprind motivele populare specifice care s-au păstrat din generație în generație prin cercuri de lucruri manuale. Garoafa pusă în glastră. Da, una, două. Una, două. Ajută pe noi, desenează mie și eu. Acest proiect presupune multe activități la nivel local, multe activități care se adresează comunității locale. În cadrul sesiunilor de lucru în mediul rural, acolo unde mergem și culegem informații despre modul în care locuitorii din mediul rural își gestionează viața de zi cu zi, realizăm materiale video, materiale de prezentare, pe care ulterior le diseminăm în rândul comunității giurgiuvene, în cadrul spectacolelor. Organizăm ateliere de cusături tradiționale din zona Vlașca, încercăm să promovăm cusăturile tradiționale și modul în care le-am putea adapta vieții noastre de zi cu zi și le-am putea integra în obiectele pe care le folosim, eu știu, să împrumutăm semne cusute tradiționale în articole vestimentare. Toți elevii mei care au absolvit cursul meu, fiecare și-a făcut o asemenea sacoșă. Vreau să zic că m-am dus cu ei într-o excursie în Dobrogea și a alergat toți după ei să întrebe de unde le-a cumpărat. Și a spus, nu, le-am făcut și au primit și comenzi. În acest proiect am încercat să diminuăm impactul datorat sau cauzat de transport. Am implicat în toate activitățile persoane din toate mediile sociale, indiferent de sex, de mediul în care trăiesc. Iar în acest atelier, după cum vedeți, participă cadre didactice, persoane care sunt pensionare, persoane fără ocupație și tineri, absolvenți de liceu. Încercăm să protejăm mediul folosind hârtie reciclată, fiind un mijloc simplu de a proteja mediul, unul dintre mijloacele de a proteja mediul. Am încercat și noi să fim astăzi aici un eveniment responsabil,
Noi avem acum o gustare tradițională, pâine de țară, după cum vedeți, legume din această zonă, brânzeturi de la producătorii locali, folosim apă de izvor. Am încercat să folosim cât mai multe produse frag, poftă bună vă urez. Dar eu nu pot să le număr, le iau după ochi. Dana cu Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane.